Astăzi suntem în Londra și o să mergem la Sneakernes. Ei bine, vreau să văd cum se desfășoară un eveniment de Adidas în Londra. Vreau să văd comparația cu un eveniment de Adidas din București și 100% cred că o să găsim niște perechi mega șmechere. Ei bine, suntem la 3 minute de a ajunge la Sneakernes, așa că haideți până acolo pentru că vreau să vă iau pe voi cu mine în această experiență. Pe lângă intrarea de la Sneakernes, pentru că încă n-am găsit-o, vă zic sincer, acolo era doar VIP pentru însuși. Ei bine, este și un magazin din acesta nebun de resell. Uitați-vă cât de șmecher arată, avem un DJ care pune muzică, plus de asta o grămadă de perechi mega șmechere în spate acolo. Băi, am ajuns la intrare, dar ghiciți ce? Trebuie să stăm la o coadă ca să intrăm în evenimentul de Adidas. Și bine, nu mă așteptam să fie nebunia asta. Trebuia să stăm la Adidas coada, cred că sunt undeva la vreo 50 de persoane care așteaptă să intre în eveniment. Am reușit să și intrăm, am stat la coadă undeva în jur la vreo 10 minute și vreau să vă puțin direct aici ce ne așteaptă la intrarea în Sneakernes. Uitați-vă puțin ce perechi de Adidas avem aici. N-aveți idee, uitați-vă puțin. Și cred că cea mai specială de aici este asta. Știu că perechea asta a fost lansată și nu este o pereche Nike la bază, este o pereche inspirată după o pereche de Air Force One. Uitați-vă puțin cât de șmecheră este această pereche care este făcută cu aripi. Și dacă vreți să vedeți ceva mega nebun, ei bine, aici avem o pereche din 85, o pereche de Jordan 1 din 85. Uitați-vă puțin cât de șmecher arată, dar imaginați-vă că timpul a trecut peste ea. Plus o pereche din Babe Staurile cu Kanye West. Bine, am ajuns la eBay Authenticity Lab. Bine, aici cred că poți să vii cu perechea ta de Adidas și ei ți-o autentifică gratuit în cadrul Sneakers. Aici chiar mi se pare că arată ca un laborator. Box Face Sneakers, uitați-vă cât de mișto, bine, într-adevăr, n-ai voie să pui mâna pe mic. Dar ce asta? Aici un parfum? Da, aici sunt parfumuri, v-am arătat și în clipul de pe TikTok de la Selfridges. Ei bine, nebunile astea sunt făcute așa ca să nu mai irosiști parfumul. Efectiv, dai așa și poți să miroși parfum. Aici cred că se ține direct mare context de curățare de la crep. Uitați-vă puțin ce este aici. Mamă, și coșuri de basket în interior, plus zonă de peste 5. Acolo este un magazin de Adidas și aici, ce mi-a atras mie mega mult atenția, perechile astea de pantaloni. Uitați-vă puțin cât de cool sunt făcute. Dar sunt curios ce price este pe astea. Chiar vreau să întreb imediat. Ei bine, 130 de lire primele și 130 de lire aceștia care sunt o colaborare. Sincer, chiar cred că mi-au o pereche, nu știu, la greu de tot. Chiar arată cool as fac. Avem și o zonă de covoare unde sunt o grămadă de accesorii. Papuci de casă cu formă de Jordan 4. Plus ăștia care au un pattern din ăsta le vede destul de interesant. Uite și ăștia sunt 10 lire. 10 lire, small-urile și astea mari sunt 30. Covoarele astea, sincer, nu-mi plac. Adică vă zic sincer, mi se pare că se puteau face chestii mult mai șmechere. Ei bine, aici am găsit un vintage store, o grămadă de produse de la Hardy. Ne-am vedeți ăștia de la Evisu. 185 de lire. Asta e o colaborare Evisu cu Puma. Nebunia asta și e 130 de lire. Și ăștia destul de interesant. 185 de lire. Aici este o altă zonă de crepe boxes unde sunt iar o grămadă de hituri, să zic așa, dar din ăștia ați văzut, adică perechile astea de Danko Fight le-ați mai văzut 100%. Ce vreau să vă arăt este nebunia asta, nu știu, mie perechea asta mi-a atras atenția de foarte mult timp și ghiciți ce, n-am reușit să pun mâna pe ea, nu știu de ce. Ce este acum mega la modă și știți și voi, sunt perechile astea cu roll laces-uri, 215 lire și tot felul de custom-uri din acestea. Efectiv, uite și ăștia mega clean custom-urile astea, doar că sunt curios foarte, nu au preț ăia. Uite, perechile astea de Jordan 1 1230 de lire. Sincer să vă zic, nu mi se par cele mai wow custom-uri, dar chestia asta mi-o doresc și eu de foarte mult timp în România, mai ales acum că vine Crăciunul. Chiar sper să facem o mașinărie din asta. Poți să te joci cu o cheiță din aia și poți să câștigi perechi de Adidas dacă, nu știu, e 5 lei ceva de genul ăsta, la afară sau 5 dolari. Aici e gratis dacă cumperi ceva de la Crep. Am ajuns la standul celor de la Chile. Trec și eu numele aici pentru că am fost la acest Sneakernes și nu știu ce să facă Crepul asta, dar vreau să trec și eu numele aici. E un băiat care are acum markerul și o să trec și eu tagul de la Instagram. Băi, mi se pare mega cool cum aici, în zona de intrare, sunt brandurile și bănuiesc că în spate o să ajungem la zona de resell. Ei bine, acolo mă aștept să găsim numai nebunii. Gata, ne-am scris și numele, lăsăm markerul la locul lui. Ei bine, am ajuns într-un corner care se numește Astro Lubi. Ei bine, este un corner Lobutan. Uitați-vă puțin ce zonă din aceasta de basket au creat și au lansat așa. Ia vedeți silueta asta nebună de Adidas. Băi, sincer, mi se pare că Lobutan încearcă să se ducă în zona asta de sneakers, dar nu știu dacă reușesc. Nu știu, mie nu mi se par cele mai reușite perechi de Adidas. Adică nu mi se pare că ai putea să forțezi ceva sport. Dar uitați-vă cât de cool ca ei să facă un corner în această zonă, mai ales un brand de nivelul Lobutan, să facă un corner Astro Lubi și cred că dacă dai post sau ceva, cred că poți să câștigi o pereche de Lobutan, nu știu ce poți să câștigi.
Ei bine, am ieșit până aici afară pentru că vreau să vă zic o primă impresie. Ei bine, nu mi se pare așa de mare pe cât mă așteptam. Poate o să mergem și la SneakerCon aici în Londra, pentru că acela am înțeles că e cel mai mare eveniment de Adidas, dar mergem acum la zona de resell pentru că sunt sigur că o să găsim numai nebunii și ghiciți cu cine ne-am întâlnit chiar aici afară. Ne-am întâlnit cu Robert Savlovski. O să mergem să discutăm și cu el, să-l întreb și pe el ce părere are despre evenimentele astea care se petrec în afară și dacă o să vină și el vreodată în România să fie și el prezent cu Ghereta Kicks. Un alt brand local de Adidas unde, ei bine, poți să-ți customizezi tu cum vrei, no more, heel drag. Dacă spui unul dintre acele tălpi, bănuiesc că nu o să facă heel drag dacă ai vreo de aia cu no more și celelalte sunt normale, se tocesc în timp. Astea sunt perechile de Adidas de la VYN, mie îmi vine în cap direct VTI-ul ăla, nu mai știu dacă știați voi Victoriul ăla de când eram noi mici, de undeva la gen 150 de lei pe pereche de Adidas. Nu aveam cum să nu ne întâlnim și cu românii noștri. Hai, vino aici și zine un pic despre nebuniile astea. Ok, deci, salutare, explică-ne un pic ce aveți voi aici și ce faceți. Voi le confecționați de la A la Z? Da. Astea știți pe bloc sunt făcute de mine cu plex înelțesc, cel mai fain plex de pe piață, de 3 mm transparent, un mecanism sliding door, gen. Astea sunt designul făcut de mine. Și prețul astea, pentru că lumea 100% o să întrebe. 30 de lire, acum avem aici. Deci 30 de lire de asta. 30 de lire. Ok, deci 30 de lire. Băieți, dacă vreți să aruncați un follow, vedeți acolo Instagram-ul. Da, hai să mergem la zona de resell, pentru că acolo sunt curios, poate dăm și de român. V-am zis că deja Robert e aici. Oh, ok, for resell only. Perechi, o grămadă de perechi de Air Max la 315 lire, 200 de lire, dar numai perechi de Air Max pe aici, efectiv. Full, ba nu, uite și niște Jordan 4, 160 de lire, 450 de lire perechile astea de Jordan 4 Union. Uite și Trevisul, mamă, da. Ok, făcute cam praf astea, sincer. 280, da, ok, da, și sunt și no box, dar făcute cam praf. Uite și acolo, o pereche de Converse Off-White. O grămadă de easy-uri, de la 170 la 230, deci ok, deci ai și măsurile pe ele aici. Mi se pare foarte cool cum sunt puse prețurile astea, pentru că punând prețurile așa și cu tot cu măsuri știi foarte clar ce au deja. Dar văd că o grămadă de Adidas și Nike eu acolo mai pe spate, dar mult mai slab Jordanii. Mamă, dar perechi din astea mega vechi, Air Jordan 1, acelea gold metalic. Și vedeți, de la 160 de lire până la 210, măsuri de la 7 la 9 și easy-urile. Și plus șipce, ok. Ia băi, uitați-l și pe Robert, dacă tot, că v-am zis, ce faci, domnul? Ce să fac? Ia zi-mi un pic cum e. Bă, merge binișor, nu pot să zic că merge rău, e prima zi, mai avem mâine. Nu știu, așteptăm să se încheie Ce ziua. se vinde cel mai bine în Londra? De fapt, ce vinde cel mai bine în UK față de România? La mine astăzi, toată lumea s-a uitat la perechea asta, Ok. de Travis. Și tocmai am dat o pereche de Travis Reverse Mocha cu 1100 de lire. 1100 de lire, ok, bine rău de tot. Și aici și nebunile astea UK. Și nimeni nu plătește cash, doar card. Deci nimeni nu plătește Nu, cash. trebuie- Bine, nici n-ai cum să ții 1000 de lire cash, adică e o aberație. Am chestia asta și... Ok, deci ăsta e POS-ul vostru, cu ăsta plătiți de fiecare dată. Am înțeles. Și cam asta are Robert aici pe stand. Ăștia îi dai? UK 14, sincer? Da. Îi dai? Bine, aici în Londra cred că sunt oameni. Da. În România e greu, nu știu dacă găsești un UK 14 gen așa imediat. Care e cea mai scumpă pereche pe care o ai? Mai devreme, așa cum ți-am zis, am dat-o pe Travis. Ok. Pe ăla l-am dat. Dar acum nu știu să zic. Deci pe aia la 600 de lire. Da, perechea asta, Ok. mai am Mamiu. Mamiurile, ok, mamă, le ai DS, eu nu le aveam DS. Ok, le-am și eu pe alea, dar nu le-am DS. Astea care știi că cu Le știu, sacoșica. da, că le-am luat și eu pe astea, Da. le-am prins la Raffle. Așa și... Cu YouTube-ul de Adidas, de ce nu te mai ocupi, Robert? Întrebare. Nu știu, mi se părea că îl făceam, nu renta. Ok. Făceam un clip și nu veneau vizualizările așa cum așteptam eu. Acum mi-am făcut din nou canalul, Am văzut. o să le urc din nou, poate m-am apuchiat și nu știu ce să zic. Am înțeles, o să ne mai întâlnim pentru că vreau să vin și la SneakerCon, le-am zis și lor că o să vin la SneakerCon. Vreau să văd care e cel mai mare reseller care e aici, zi-mi și mie. Cele mai șmechere perechi. Cred că e aici pentru că ei cumpără și cumpără. Adică e aici și cumpără. Da, ei vin și te întreabă dacă vrei să vinzi ceva, dar bine, îți oferă niște prețuri. Jalnice. Chestia asta se întâmplă și în România, îți oferă niște prețuri jalnice, că de așa e normal că trebuie să facă și ei bani. Tot ce am observat eu până acum și ce pot să vă zic este că prețurile sunt identice la toți. Deci toți au aproape aceleași prețuri. Nu vezi nicio diferență de preț. Nu știu cum aleg oamenii de aici de fapt. Deci de fapt te duci unde au măsura și poate dacă negociezi, dar prețul este asemănător. Uite și Spider-Verse-urile.
prețurile și ce văd aici, în plus față de altundeva, este faptul că lumea are foarte multe perechi, măsuri foarte mari. Ceea ce îmi dă de înțeles că ghiciți ce există și oameni care poartă măsurile astea și cred că se vând foarte, foarte bine. Ia vedeți cum e colaborarea asta între Puma și Reebok și vreau să scrieți voi în secțiunea de comentarii dacă știți cum se numește colaborarea asta, pentru că mi se pare că arată mega cool. Uitați-vă puțin cât de mișto poate să arate colaborarea asta și este la 250 de lire, ok, plus aici Union LA-urile, cred că ăsta e cel mai urât colorway din Union L. Fear of God-urile, mamă, n-am avut niciodată o pereche de genul în mână, e prima oară când pun mâna, cum vi se pare nebunia asta? Măsura 40, și istorie de Adidas și aici 100%, clar, primele perechi de Yeezy-uri, primul model de Yeezy cu Adidas, bine, nu ăsta e primul colorway, dar destul de interesante 750-urile astea. Și aici ce sunt ăștia? N-am văzut niciodată, mama, astea sunt niște Jordan un pic mai mari, nu? Ei bine, am găsit și Purple Lobster-urile astea, sincer, nu sunt wow ca și quality, adică uitați-vă puțin cât de decolorate sunt, mi se par destul de purtate și sunt 700 de lire, nu știu dacă aș da 700 de lire pe o pereche așa de purtată. Nu știu, mi se pare prea purtată, chiar dacă talpa nu arată așa de rău, dar perechea este foarte decolorată. Am ajuns la standul acelui bunicuț cool din Germania și uitați-vă puțin ce Adidas avem aici. De la perechile astea de Dunk Fragment, care sunt 950 de lire, UK 6, la perechile astea de Dunk Supreme, vai cât de cool sunt perechile astea de Dunk Supreme, wow, chiar tare rău de tot. Astea sunt primele perechi, 440 de lire, super ok prețul pe astea, dar bănuiesc că fără cutie și sunt o măsură mică, din păcate. A, nu, 1400 de lire, și sunt chiar măsura mea, dar 1400 de lire nebunia asta de Dunk Supreme, plus ultimele Dunk-uri de la Supreme de-abia lansate, 250 de lire, UK 10.5, sincer, alea negre îmi plac un pic mai mult, nu știu de ce. Deci să vedem ce mai avem pe aici. Ok, perechi de Ice Cream, interesante și astea sunt 190 de lire. Și ia vedeți aici perechi de Jordan 1 Chicago din 85. Nu vă arăt ce am găsit aici. Ei bine, am găsit perechile de Dunk Sus. Uitați-vă puțin cât de șmecher arată, 1100 de lire, UK 10. Perechile astea, imaginați-vă că în momentul în care s-au lansat le puteați găsi în outlet-uri. Dar pe aici nu mai perechi de Dunk din acelea wow. Și aici o pereche la 890 de lire. Uite, și oamenii zic aici că negociază mult, big negotiation în spate, se aude pe fundal. Boom! Ia vedeți perechile transparente, 300 de lire, UK 7. Într-adevăr aici o grămadă de perechi mega cool la niște prețuri foarte, foarte bune. Și aici și domnul care face outfit-urile alea nebune, l-ați văzut 100% pe internet, este acel domn în vârstă care face o grămadă de outfit-uri mega cool. Ei bine, cum ne-a zis și Robert mai devreme, aici sunt o grămadă de perechi de Dunks cu istorie foarte mare în spate, dar ia vedeți aici cum sunt perechile de Dunks 2 și perechile de Super care sunt 2295 de lire, iar acestea sunt la 1400, cred că. Da, 1499. O grămadă de perechi de Dunk-uri foarte scumpe și uitați-vă, aici avem perechi de Purple Lobster care arată un pic mai bine și prețurile sunt mult mai bune. Adică uite și asta care este într-o condiție perfectă este 795 de lire. Aia de mai devreme era praf și era 700 de lire. Și ia vedeți aici Dunk-uri, cum sunt Dunk-urile astea, 2400 de lire, UK 10, of US 11. Era interesant să le luăm, ne-am primit și eu în acel mystery box de 25.000, dar detaliile de pe ele sunt wow și mai ales că ele n-au fost niciodată lansate oficial. Plus de asta, ia vedeți aici tot o pereche Tiffany Co. Și ce mai e pe aici? Ok, sunt și perechile de Baby Bear. Poate, efectiv, toate perechile de Baby Bear. La 995 de lire, asta 890 și 995 cealaltă. Foarte mari prețurile, dar la același nivel și perechile de Adidas pe care le-am văzut. Băi, așa de multă istorie aici, mi se pare insane ce poți să găsești. Wow, chiar wow, nu știu, pe mine unul m-a lăsat impresionat acest eveniment. Față de evenimentul din Belgrad este altceva pentru zona de resell. Uite, am ajuns la un alt stand de Adidas unde tot la fel văd că se pune foarte mult accentul pe Dunk-uri. Sunt foarte, foarte multe Dunk-uri și lumea cumpără foarte mult Dunk-uri. Ia vedeți și perechile acestea de China, care sunt 500 de lire în momentul de față, au avut un resell exorbitant imediat după lansare, dar acum s-au mai liniștit un pic. Și Union LA-urile astea, care sincer am înțeles că au niște materiale destul de proaste și într-adevăr de asta sunt și 250 de lire. Acolo avem perechile care au fost lansate cu ocazia de 4 aprilie, cred că ceva de genul ăsta, nu știu când e chestia aia, nebunia aia la irlandezi. Și cred că ăsta este un model unreleased, poate vorbesc eu prostii, dar mie asta mi se pare un model unreleased, nici nu știu dacă l-am văzut vreodată. Bun, și vedeți pe ce am pus mâna, size 6,5 US. Băi, n-am avut niciodată o pereche de genul în mână, nu știu cum sunt, dar cred că sunt efectiv un upgrade de la perechile astea, este această pereche, pentru că ghiși ce ai și șosete la ea și nu ți se văd degetele. Nu știu cum oamenii purtau nebuniile astea, de fapt, ăstelalte.
Foam runner-urile le poartă fără șosete. Mie mi se pare oribil să le port și cu șosete pentru că mi se pare foarte, foarte greu să le țin picior all day. Te strâng foarte rău din lateral. Dacă tot am ajuns aici la un stand unde se găsesc Adidas din aceștia de designer, n-aveam cum să nu vă arăt perechea asta de trainer LV și perechile de skate pe care le am și eu. Ce preț au aici oare? 1350 de lire, what? Bine, nu sunt chiar noi, sunt un pic purtați și este preț mai mare decât prețul de retail din LV. Nu înțeleg cum. Și Dior B23 la 525, ok, așa nu sunt așa de mult. 495 de lire, mă, dar cred că sunt spălați foarte bine, pentru că talpa într-adevăr este îngălbenită, dar ei pe apăr n-au absolut nicio problemă. Ăștia arată cel mai bine? 650 de lire, așa chiar cred că sunt noi, uitați-vă cât de curată e talpa și ei sus. Și dacă tot vorbeam de perechi mișto rău de tot de LV Trainers, uitați-vă cum este aceasta, n-am văzut-o niciodată pe site-ul acestora. 690 de lire doar, ok, dar într-adevăr cred că e o pereche purtată, da, are talpa destul de îngălbenită, acest clear sol, dar perechea, bine, sincer, chiar bine perechea asta, 690 de lire, mult sub prețul de retail, foarte mult sub. La intrarea evenimentului, pentru că am ieșit de la zona de risele, e bine aici nebunia asta de fotbal, cum era și în Belgrad, doar că este mult mai mare, poți să intri total în ea și joci la mini-porți din astea 1 la 1. Trebuie făcut și în România așa ceva obligatoriu, mi se pare mega tare. Cum v-am zis și la început, ei bine, mi-am cumpărat și o pereche din asta de Blue Jew, am chiar aici, nu știu, mi-a plăcut foarte, foarte mult asta, ultima, care aparent este și o colaborare cu cineva, nu știu, îmi place foarte mult cum arată. Mi-am cumpărat-o și eu aici, revin de afară cu părerea mea despre acest eveniment. Înainte să ies, vreau să vă arăt și posterele astea. Uitați-vă cum este posterul ăsta cu Wednesday, care ține o pereche de Air Force One cu Off-White în mână. Ei bine, toate posterele astea cred că sunt desenate de un artist care este pe aici. Momentan nu-l văd, dați-vă, chiar cool. Efectiv, splash art-ul ăsta mi se pare foarte cool. Păi și cam asta a fost cu experiența Sneakernes 2023. Vreau să văd și în secțiunea de comentarii părerea voastră despre acest eveniment. Eu, sincer, am fost impresionat. Ei bine, n-am văzut niciodată un eveniment de o asemenea învergură. Sunt curios cum este SneakerCon-ul. O să vin 100% și la SneakerCon în Londra, pentru că am înțeles că vin și oameni din afară, cum e Harrison Neville și așa mai departe, Kia Somar, și ei la SneakerCon-ul din Londra. Și mi-am cumpărat perechea aia de Blue pe care v-am arătat-o. N-aveam cum să nu mi-o iau, efectiv mi s-a părut ceva mega unicat și din ce mi-a zis băiatul este sold out la el pe site. Ei bine, perechile astea se mai vând doar aici și cam asta este. Da, acum mergem la cel mai cool vintage store de aici din Londra, pentru că așa a zis Larisa, eu am vrut să zic că e cel mai mare, dar aparent nu e cel mai mare, e cel mai cool. Da, fraților, eu am fost Georgescu, ca de fiecare dată nu uitați de like, share, subscribe, toate alea, uitați, dați follow pe Instagram la Georgescu, cod Georgescu pe site celor de la Baș și nu uitați că în noiembrie ghiciți ce vine Trotul Sol în România, așa că eu am fost Georgescu și ne vedem la următorul vlog, v-am pat, pa!